Trei flăcări și o speranță. Este o carte de proză scurtă, vestitoare de geniu, după cum a catalogat-o jurnalistul și scriitorul Ion Drăgușanul. Mădălina Boca, autoarea, care a absolvit anul acesta clasa a 8-a la Școala Gimnazială Botoșana și a obținut note mari și la evaluarea națională, a susținut și un recital la pian. În cadrul evenimentului, Mădălina Boca a primit din partea organizatorilor titlul de eroină a scrisului bucovinean, dar și premiul literar Romani Strati pe 2019. Eu am fost norocosul om care în acest an a fost implicat mai mult sau mai puțin în două cărți deosebite. În apariția și lansarea două cărți deosebite. Prima în ianuarie în curițele sufletului a Sofiei Vicoveanca și de vreo lună cartea Mădălinei Boca Trei făclii și o speranță. Cartea mi-a fost trimisă să fac o corectură de asta primară, pentru că Mădălina a scris fără diacritice. M-a luat vreo 5 ore diacritice. M-a furat frumusețea narațiunii și chiar eram curios cum rezolvă în final. Citisem o povestire pe aceeași temă, dar total altfel, scrisă de Maxim Gorki, se cheamă Spovedanie, și eram fel convins că personajul ei va ajunge la mănăstire. Ei, Mădălina, preluând o experiență proprie, într-o noapte, la miezul nopții, la un maslu, a văzut trei lumânări aprinse și a constatat că fiecare flacără arde diferit, una mai încet, una mai istovitor, alta mai mediu și durabil, a înțeles un lucru formidabil care ține de creștinismul temeinic, că fiecăruia dintre noi este dată o anumită ardere interioară și că nu trebuie să forțezi limitele, nu trebuie să devii stăpân de Dumnezeu, dar nici nu trebuie să-L condamn pe altul care are mai pipit sau mai repede. Asta este dat. Și credința, ca și viața, ne este dată să o trăim cu o anumită intensitate. M-am tot gândit ce subiect să abordez și mi-am dat seama că, deși am împărtășit mai multe răspunsuri ale unor întrebări, niciodată nu am vorbit despre cum ele se înfilipă în mintea noastră și mai ales ce sunt aceste întrebări despre viață. Deși răspunsul lor ne poate ghida uneori viața, niciodată poate nu le cercetăm. Sursa acestora provine din dorința noastră de a descoperi cât mai multe lucruri, atât despre cele ce ne înconjoară, cât și despre noi. Ele sunt adevăratele lopezi ce ne descoperă comoara. Încă din cele mai vechi timpuri, omul a încercat să înțeleagă ceea ce este de neînțeles. Mădălina Boca suferă de o boală rară, numită osteogeneză imperfectă, cunoscută popular ca boala oaselor de sticlă. Viața Mădălinei Boca a fost legată mai mult de spitale, de tratamente, într-un cuvânt, de suferință. Însă ea a ales să lupte și să se bucure de fiecare clipă a vieții. Mulți ani a făcut tratament la o clinică din București, după care, cu eforturi financiare foarte mari, familia a dus-o pe fetiță la Institutul Ortopedic din Bologna, Italia, unde a fost supusă unor noi investigații, tratamente și 5 intervenții chirurgicale foarte complicate. Apoi a ajuns la Spitalul pentru Copii Shriners din Montreal, Canada. Mica scriitoare începe un nou capitol în viața ei, la un liceu sucevean. De aceea, Mădălina trebuie să se mute cu părinții de la Botoșana, în municipiul Suceava, pentru a fi mai ușor cu transportul la școală, adolescenta fiind dependentă de un scaun cu rotile. Mădălina a trecut de-a lungul vieții fragede prin numeroase intervenții chirurgicale, fizioterapii, terapie ocupaționale și recuperare, tratamente inovative care au ajutat-o să fie omul de astăzi, mereu cu zâmbetul pe buze, capabil să facă multe lucruri și să se bucure din plin de viață. În urma evenimentului s-au strâns peste 6.000 de lei, bani care să o ajute pe Mădălina să ajungă în toamnă la cea de-a 10-a operație în Canada.